Salut, prieteni! Sunt Gheo Munteanu, iar voi sunteți la Școala de Contabilitate. Clasificarea situațiilor financiare, a bilanțurilor contabile. În practica contabilă din România se face mereu confuzia între situațiile financiare și bilanțurile contabile. Corect, în lumina standardelor internaționale de contabilitate, este denumirea de situații financiare. Bilanțul contabil este o componentă a situațiilor financiare, după cum vom vedea mai târziu. Clasificarea situațiilor financiare se realizează după mai multe criterii, și anume, primul criteriu de clasificare este după statutul juridic al entității. Avem așa situații financiare inițiale, întocmite la înființarea entității, situații financiare curente, întocmite pe parcursul activității la termenele impuse de legislația în vigoare, respectiv semestrial pentru unele entități la data de 30 iunie și obligatoriu anual cu data de 31 decembrie a anului pentru care se întocmesc. Și ce mic, avem situații financiare atunci când în entitatea finale, când entitatea își încetează activitatea. După termenul legal de întocmire, avem situații financiare intermediar sau intermediare care se întocmesc semestrial, respectiv la data de 30 iunie a anului. Acestea se întocmesc doar numai pentru anumite categorii de entități, în funcție de anumiți indicatori cuprinși sau realizați în perioadele precedente. Și avem situații financiare anuale, care sunt obligatoriu pentru toate entitățile, cu excepția celor care nu au desfășurat activitate. Cel de-al treilea criteriu este după mărimea entității, avem a unităților patrimoniale. Avem situații financiare în formă lungă și situații financiare în sistem simplificat. Stabilirea categoriilor de entități raportoare se realizează în funcție de 3 criterii de mărime, și anume cifra de afaceri netă anuală, totalul activelor și numărul mediu de salariați. Cifra de afaceri netă se preia din rândul 1 al formularului 20, intitulat Contul de profit și pierderi. Cel de-al doilea criteriu de departajare, de clasificare a entităților, este format de totalul activelor, care sunt egale cu total active imobilizate plus total active circulante plus total cheltuieli înregistrate în avans, care se găsesc în rândurile 04 plus 09 plus 10 din formularul cod 10, formularul de bilanț. Și cel de-al treilea criteriu este numărul mediu de salariați, care se determină după algoritmul numărul de salariați ori numărul de luni rămase, vorbesc de luni întregi, rămase de la data încheierii contractului individual de muncă până la sfârșitul anului, pentru care se încheie situațiile financiare, împărțit la 12. Ca un exemplu, presupunem că avem 5 salariați care s-au angajat în data de 31 octombrie a anului curent. Deci mai rămân 3 luni de zile până la sfârșitul exercițiului financiar, respectiv noiembrie-decembrie. Rectific, am greșit când am spus înainte că s-au angajat la 30 octombrie, nu. Aceștia s-au angajat la 1 octombrie și atunci mai rămân 3 luni. Octombrie, noiembrie, decembrie, 5 ori 3, 15, împărțit la 12, ne dă 1,25 număr mediu de salariați, plus 6 salariați care s-au angajat
la 1 septembrie și atunci ne rămân cum îi zice, septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie, deci 4 luni împărțit la 12 fac 2 salariați medii. Și cel de-al treilea termen, iar la 1 octombrie s-au angajat, avem 3 ori 3 numărul de luni, deci 3 salariați ori numărul de luni împărțit la 12 face 0,75 și ne dă un număr mediu de salariați de 4. Dacă îi luăm strict ca număr, avem 5 cu 6 fac 11, cu 3 14 ca număr de salariați. Dar numărul lor mediu, în funcție de timpul cât au lucrat în entitate, este doar de 4. În funcție de cele 3 criterii descrise mai sus, respectiv cifra de afaceri netă, total active și numărul mediu de salariați, entitățile din România se împart în 3 grupe mari de entități, și anume microentități, care realizează o cifră de afaceri de până la 3 milioane de lei, total active 1.500.000 de lei și numărul mediu de salariați până la 10. Acestea fac parte din categoria microentităților, situație în care se găsesc aproape 90% dintre entitățile economice înregistrate în România. Entități mici la care cifra de afaceri este până la 35 de milioane de lei, totalul activelor până la 17.500.000 de lei, iar numărul angajaților mai mic decât 50, deci până la 50 de angajați. Acestea sunt entități mici. Entități mijlocii și mari se grupă în care sunt cuprinse entitățile care realizează o cifră de afaceri netă mai mare de 35 de milioane de lei, totalul activelor mai mare de 17.500.000 de lei, numărul mediu de salariați mai mare de 50 de lei, de 50 de oameni. Trecerea dintr-o categorie la alta de entități este realizată sau departajarea este realizată în condițiile în care sunt deplinite 2 din cele 3 criterii. În funcție de această încadrare, care am prezentat-o ceva mai înainte, avem și componentele situațiilor financiare care se întocmesc obligatoriu sau care constituie obligatoriu setul de situații financiare. Și aici, în această imagine, am descris categoria de entități care le avem deasupra, microentități, entități mici, entități mijlocii și mari, pe orizontală, iar pe verticală avem formularul component al setului de formulare din situațiile financiare care sunt obligatoriu de întocmit. Și anume avem bilanț formă lungă, bilanț prescurtat, amândouă codul 10, contul de profit și pierderi în formă lungă și formă prescurtată, care au codul 20, date informative care au codul 30, situația activelor imobilizate care au codul de formular 40, după care urmează situația modificării capitalului propriu, situația fluxurilor de trezorerie, notele explicative la situațiile financiare, raportul cenzorilor, raportul de audit, declarație de inactivitate, declarația obligatorie prevăzută de articolul 36, aliniatul 2 din legea 82, așa, care o să vedem noi în tutorialele viitoare ce cuprinde, și obligatoriu balanța de verificare
atașată situațiilor financiare pentru perioada sau pentru anul în care se întocmesc situațiile financiare. Și anume, și acum să vedem, pentru microentități vom întocmi bilanț prescurtat, contul de profit și pierderi în formă prescurtată, datele informative, situația activelor imobilizate și avem declarația care se atașează conform articolului 36 aliniatul 2 din legea 81 și avem balanța de verificare. Pentru entități mici avem bilanț prescurtat, contul de profit și pierderi în formă prescurtată, date informative, situația activelor imobilizate și opțional se pot întocmi situația modificării capitalului propriu, situația fluxurilor de trezorerie tot opțional și notele explicative la situațiile financiare obligatoriu, declarația conform articolului 36 aliniatul 2 din legea 82/1991 și balanța de verificare. Pentru entitățile mijlocii și mari vom întocmi bilanț în formă lungă, contul de profit și pierderi în formă lungă, datele informative, situația activelor imobilizate, situația modificării capitalurilor proprii, situația fluxurilor de trezorerie, notele explicative, raportul cenzorilor în anumite condiții care vor fi examinate în tutoriale viitoare, raportul de audit pentru anumite categorii de entități și de la anumite valori ale celor 3 criterii. O să vedem în tutorialele viitoare când vom discuta despre auditarea situațiilor financiare, declarația prevăzută la articolul 36 aliniatul 2 din legea 82/1991 și balanța de verificare încheiată la 31 decembrie a anului N sau pentru anul când se întocmesc situațiile financiare. O situație specifică este aceea în situația în care o entitate nu a realizat activitate în anul precedent, aceasta nu are obligația de a întocmi situații financiare, doar a întocmi o declarație prevăzută la articolul 30 din legea 82/1991, care se depune la organul fiscal teritorial în termen de 60 de zile de la închiderea exercițiului financiar. Este o declarație specifică care înlocuiește situațiile financiare. Un alt criteriu de clasificare este după sfera de cuprindere a informațiilor pe care le conțin. Și avem situații financiare primare, care sunt toate cele care le-am prezentat puțin mai sus și sunt aferente tuturor entităților înregistrate pe teritoriul național, respectiv a României, și avem cea de-a doua categorie, situații financiare centralizatoare sau consolidate, care se referă la centralizarea informațiilor din mai multe situații financiare primare. O să vedem în tutorialele viitoare ce înseamnă fiecare din această categorie de situații financiare. Vă mulțumesc pentru audiența acordată și vă aștept la un nou video tutorial.